masca asta. Astăzi vom juca Minecraft cu un prieten de-al meu, tot dar, cu Carol, evident. Mă rog, înainte de a începe video, nu uitați să apăsați butonul de like, cel de subscribe și follow pe Instagram la Arismociu. Acum, hai să începem! Salutare, oameni buni, bine v-am găsit la un episod. Asta e a doilea intro, dude. Da, astăzi ne vom juca Minecraft. Am mai zis asta odată, ok. Mă rog, în acest episod am de gând să-mi construiesc o bază secretă și iar apoi să fac PvP cu domnul Carol. Dar întâi trebuie să mă găsească, pentru că m-am ascuns într-un loc foarte bun. Cel puțin... Păi, cum ai vrea să fiu, dude, că și tu te-ai pus pe shift? Când te-ai ascuns data trecută, de eu zic că nu mă găsești. Stai să le zic ceva la abonați fără să auzi tu. Deci fiți atenți, băieți, skin-ul meu se asociază foarte mult cu locul unde m-am ascuns, deci e cam greu să mă găsească. Ce? Sus! Mă vezi? Nu. Ignorați-vă, rog, ce-ați văzut pe chat, ok? What? Eu pot să dansez aici, bumți. Și cred că toată lumea o să-mi dea 1000 de dislike-uri pentru că nimeni nu a ignorat faza aia. Crede-mă pe mine. Ok, dar are dreptate. Da, dar s-a pusat butonul de like. Trebuie să-i dați subscribe-ul azi. Deci îmi dați mie subscribe. Și hai să strângem și noi un număr de like-uri, frate. Că am zis să strângem like-uri și la intro cu Pennywise, să zic așa. Așa că hai să zicem mai exact de like-uri, dar nu sunt foarte multe, cam 100 de abonați. Câte like-uri strângem? Pentru că tu ești invitatul special, te las pe tine să alergi. Cam maximul de like-uri tale, că nu vor încerc prea mult. 65 parcă. Mamă, 50 de like. Nu mă, hai să strângem un like. Credeți că e posibil să strângem un like? Nu știu, eu nu cred. Vedem. Da? Băgați voi în seamă ce ați spus, că poate strângem și un like și 50 de like-uri. Adică total 51. Dar nu ești aparent. Fă să ai fios, vă numele. Da, trebuie eu să zic. Păi, dă și tu un indiciu. Dacă îți dau indiciu, tu mă găsești fix în secunda numărul 2. Măcar spune. Apă, o stai puțin imediat. Ești la vreo... Nu stai tu, nu așa. Mă vezi mai mult? Mine așa ceva e imposibil. Bă, am o singură... Ok, dude, astăzi vom construi o bază secretă. Și se pare că m-a găsit și el la minutul 4, adică a durat cam 2 minute să mă găsească, poate chiar mai mult. De fapt, nu, vreo 3 minute și... Mă rog, las-o bată. Wait, what? Am uitat de gaura din copac! Ce mă, ai ca? Am observat-o. Unde ești? Aaaa...
vreau, nu vreau iud! Mă enervezi! Măcar poți să faci pe lingai? Măcar poți să-ți iau un pichex de la tine din bază? Măcar poți să știu și o să ce baza mea mă arată de fac o pică cu ochii trefluși? Păi, what? Ok, n-am să întreb. Ok, hai că mă duc să împrumut și eu un pichex de la tine. Și cu ocazia aia să știu să și... Să-ți țin la... Să știu la... Să chiar vrea să ne bate. Așa că o să-i arăt eu ce înseamnă bătaie. Tum, tum, tum. Tum. Nu. Ok, am săpat aici groapa, între timp Carol se duce la bază să vadă dacă i-am furat niște căul. I-am furat 3 căul. Așa. Să mă pregătesc, mă pun pe crouch. Deci o să pam în jos. Ce deșteptă-s. Pot să zic doar că ți-am furat căulul, da. Dar întâi trebuie să mă găsești. Că m-am ascuns într-un loc, nici nu știu dacă poți să mă găsești. Păi eu deja filmez în momentul ăsta. Se pare că majoritatea videoului va trebui să-l fac singur, pentru că prietenul nostru, Carol, are o mică treabă. Nu știu să vorbesc românește. Like, subscribe.
ceva imposibil. Ok, am picat în mina mea. Mă rog, hai mai jos. Dar totuși să pun o torță. Mi-am economisit o torță aiurea. Super. Ok. Să ne prefacem că asta nu aici. Dar că urmungi, măi. Hai să fac și o level 19. În caz de m-a întrebat o să scot echip inventory-ul ăsta. Mă deranjează. Dar sincer n-aș vrea să-mi pierd level-ul în orice caz. Va trebui totuși va trebui să nu-l scot. Pentru că nu prea e corect. Bine, acum n-am făcut tot. Perfect. Bun. Acum acum voi face baza subterană. În orice caz. Probabil mă mai întrebați unii dintre voi, Aris, de ce n-am mai postat săptămâna asta și de bea astăzi ai postat iarăși, începe Aris, că nu mai pot, gata, mă doare capul. Da, am avut treabă săptămâna asta, ce pot să spun? Mai mult nu, dar mi-a fost lene. Nu știu, frate, ce am. În ultimul timp nu mai vreau să postez, frate. Corpul meu e pur și simplu plictisit, da? O să încerc să postez. Adică nu sunt eu plictisit de YouTube, că eu îmi doresc să fac YouTube, dar parcă e puțin lene. Nu știu exact de ce, habar n-am, va trebui să întrebați pe cineva, nu știu. Dar în orice caz. Oricum, eu chiar vreau să fac video și chiar vreau să mă reapuc să fac video cum făceam acum odinioară. Cred că o să mă apuc de un serial nou. Mi-a venit fix acum o idee și cred că o să mă apuc de un serial nou. Văd dacă e cu jucării de alea pop sau pur și simplu real, dar mă gândesc, cred că o să fie mai mult cu jucării, că dacă vreau să fac realitate o să am foarte, dacă vreau să-l fac gen cu personaje reale, adică cu mine, o să fie puțin mai greu. Și știu că acum o să spuneți că trebuie să muncesc alții, nu știu ce. Având în vedere că am o sumă mică de abonați, o să încep așa și dacă o să vă placă, când fac mai mulți abonați, o să muncesc mai mult pentru videouri. Și părerea mea ar fi că oricum nu se uită foarte, foarte multă lume, așa că, în orice caz. Dar dacă am, chiar o să am chef de treabă, o să fac un serial cu personaj real, adică o să mă pun pe mine în serialul ăla, personaj real. Văd eu dacă pot să muncesc pentru voi, chiar dacă sunteți o comunitate mică, eu aș vrea să muncesc și poate cine știe, voi face video cu personaje reale. Ok, am mai zis personaje reale de un miliard de ori. Iuda, pichipsul ăsta chiar e rezistent. Bine, acum cred că o să vă întrebați. Aris, de unde ai pichipsul ăsta, că parcă l-aveai de lemn? M-am dus. Cât timp? Alex a mai plecat odată. Alex, auzi, Carol a mai plecat odată. Și m-am dus să iau astea, să iau un nou pichex, că ăsta era, nu prea era
nu prea era bun celălalt pichex, așa că l-am făcut pe ăsta. Ok, cred că asta va fi baza mea subterană momentan. Nici nu mai știu ce să fac, frate, am făcut o grămadă de case. Nu întreba ce e cu scara aia acolo, nu știu dacă am pus-o eu. În orice caz, vreți să o decorăm pe episod? Aș putea să o decorez, dar... Nu, creeper! Nu, deci gameplay, fără să explodeze. Am spus fără să explodeze. Aoleo. Trebuie să improvizăm puțin. Păi ce vrea mă spăia în genul ăsta, frate? Ok, guys. Se pare că Carol nu mai joacă pentru că nu mai răspunde la apeluri. E, aia e. Cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Nu prea am făcut nimic în episodul ăsta și sunt trist. Adică, pe bune acum, am făcut două videouri de Minecraft și n-am făcut nimica, dar vă promit că data viitoare videoul va fi mult mai fain. Și te uiți așa puțu. Nu. Te respect. Te respect, frățul. Mă rog, da, cum am spus, cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, cel de subscribe, follow pe Instagram. Și, pa, pa!